Orice faceți, dragilor, vă opriți. George știe să facă mai bine. Salut, George! Noroc, Eugen. Și salutare, dragilor tuturor! Bună Mulțumim că seara sunteți cu tuturor. noi. Și bine ați venit la jumătatea de oră deschisă, unde vorbim cu George Bugan despre creșterea cu eficiență. George este, pe de o parte, trainer și project manager, pe de altă parte, tată de copii și pe de altă parte, soț de Andreea Bugan. Toate sunt full-time. Da, toate lucrează full-time. Ia spune-ne, George, ce faci tu și zi-ne două, trei chestii așa despre tine. Mulțumesc foarte mult că m-ai invitat, Eugen. Plata și bună seara tuturor. Mulțumesc că v-ați alăturat discuției noastre. De cam 10 ani eu am creat și am livrat workshop-uri, am condus proiecte, mai ales în spațiul de impact social și impact sistemic. Marea majoritate din ultimii ani în jurul obiectivelor de dezvoltare durabilă a Națiunilor Unite, pe alevierea sărăciei, pe design sistemic care să faciliteze un mediu mai durabil, un sistem de afaceri mai durabil. Știi că astea toate sună mult mai mișto în engleză. Da, a fost un pic de efort, apreciez. Eu acum am dat seama că e un efort pentru tine să le traduci, că nu le-am auzit traduse în română până acum. Deci îmi cer scuze, nu am mai lucrat de foarte mult timp cu echipe în limba română. Deci nu, chiar dacă au fost români, aveam și colegi de alte naționalități și comunicam în limba engleză de regulă. Da. Știi ce îmi place la tine? Asta așa ca o notă care nu e, deci nu aduce cine știe ce mare importanță, dar pe mine mă fascinează cât de ușor comuți între română și engleză și mai ales cât de mult îți place atunci când vorbești despre partea de profesie cu termen de engleză. Bine, acum nu știu, probabil o să te controlezi mai mult și, și ca să oprești și înjurăturile, că așa le-a curg tot natural, dar într-un mod profesionist. Dar de regulă tu folosești o engleză din aia de trebuie să fii atent la flow ca să prinzi toate nuanțele. E foarte greu să nu pari prețios sau pretențios, dar literalmente am lapsusuri vis-a-vis de termen în limba română. Ori pentru că sunt noi, ori că nu am lucrat în industriile sau în firme care lucrează cu așa ceva în România. Și în același timp îmi vorbesc cu plăcere despre asta. Nu-mi place să vorbesc despre mine, dar munca mea îmi place foarte mult. Proiectele mele îmi plac foarte mult și am căutat să mă orientez spre echipe, spre proiecte, spre medii care simt că mă îmbogățesc și mă dezvoltă ca și om, ca și profesionist, unde am ce să învăț și Știi ceea ce ce? fac Îmi amintesc are cu un drag rost. acum, încercam să mă gândeam la subiectul cu eficiența, știi? Dacă ți amintești când am venit pe la tine și ți-am propus treaba asta, zic, George, facem o discuție pe creșterea cu eficiență și tu zici, dar de ce eficiență? Că tu ai o rigoare din aia profesională care te face să te duci să te documentezi foarte bine pe subiectele pe care le spui. Nu te simți neapărat foarte confortabil să dezbați liber doar de dragul discuției. Dar ai părut, nu neapărat din perspectiva asta ai părut surprins, ci pentru că nu înțelegeai de unde până unde. Și mai țin minte că nici la nicio jumătate de oră după aia am constatat amândoi că e vorba despre eficiență, cea care te definește în principal ca atitudine, ca abordare și ca mentalitate. Apreciez, apreciez, apreciez asta pentru că eu admir foarte mult ceea ce faci, Eugen, și urmăresc toate discuțiile, toate sunt interesante și când eu am auzit de eficiență, eu mă gândeam, în primul rând, ok, eficiență în ce context? Pentru că dacă nu înrămăm, discutăm discuții care nu știu dacă aduc vreo valoare.
Și bănuiesc că tu ți-ai făcut un context de discuții pentru această eficiență. Aș dori să o co-creăm. Bun, e perfect. Și uite, faci și training. Eu fac interviu cu tine și tu faci training cu mine. De acord, pare echitabil. Da. George, zi-mi înainte de toate că până la urmă nu ne definește pe niciunul. Nu, n-am făcut licența, n-am dat o specializare în eficiență niciunul, dar nu știu, din punct de vedere practic al experienței, cum se pare ție eficiența asta, ce e ea? Eficiența pentru mine, uite, asta ar fi fost foarte bine să pregătesc, dar am vrut să fie cât mai liber. Mi-am propus de dragul tău. Dar pentru mine eficiența înseamnă să lucrezi la ceva și să o duci la bun sfârșit fără să afecteze în mod negativ alte activități. Adică acea activitate pentru acea activitate să apreciezi toate resursele, timpul tău, resurse materiale care intră în atingerea ei, logistică, Să le valorifici și să le absolut tot. valorifici. Să le valorifici și să nu trebuiască să iei din altă parte. Dacă tu îți propui să fii un profesionist bun, să livrezi acest proiect foarte bine, această oportunitate minunată pentru tine, pentru cariera ta, să nu dai din timpul tău de om de familie, de om pasionat să mergi pe munte, de exemplu. Înțelegi? Să nu afecteze alte laturi, în mod negativ, să nu afecteze alte laturi ale vieții tale. Din contră, ar fi foarte eficient dacă le-ar îmbogăți și pe acelea. Deci e vorba și de o formă de echilibru, cam cum vorbeam cu Marius Absolut. data trecută. Absolut. Absolut. Ce este eficiența de dragul eficienței? Poate eu sunt foarte bun la spălat geamuri. L-am spălat ieri, le spăl și astăzi pentru că sunt un om considerat eficient. Nu fac asta, nu e eficiență. Deci, practic, este legată de un scop util, de o utilitate pe care o aduce. Absolut. Absolut. Nu există eficiență fără scop. Servește un scop identificat de noi și celălalt aspect important fără de care nu poate să existe eficiența pentru mine ar fi prezența. Deci există scopul înalt la care noi tindem și există și prezența. Prezența în ce sens? Prezența noastră în momentul respectiv, Exact. adică în trăirea respectivă, sau prezența, materializarea faptelor? Prezența noastră în momentul respectiv. Este în regulă să te poarte valul și să te ducă valul și să uiți de tine într-o activitate de care tu ești pasionat, bineînțeles. Însă să nu pierzi din vedere celelalte aspecte importante pentru tine și să le apreciezi. Că am observat, mai ales în cultura noastră, o tendință oarecum nesănătoasă și verbalizată în proverbe, cum pentru atingerea unui obiectiv spre care muncești deja, considerăm eficient, va trebui să strângem cureaua, va trebui să îi acordăm multă atenție, va trebui să o verificăm în fiecare zi, poate de multiple ori pe zi, și pierdem din vedere celelalte aspecte importante pentru noi. Asta nu este eficient în atingerea scopului. Nu poți să atingi scopul fără să fii prezent, nu poți să fii cu adevărat prezent dacă nu ai un scop spre care te miști. Asta înseamnă... Nu m-am gândit până acum niciodată și îți mărturisesc că m-ai surprins un pic cu abordarea, pentru că te știu project manager, dar nu m-am gândit până acum la o asemenea abordare cu utilitate umană. Echipele sunt formate din oameni. Ai zis-o foarte mișto, că eficiența, de dragul eficienței, e degeaba. Da, exact. Foarte mișto. Exact. Eu am în echipă un om, să spunem, ipotetic vorbind, eu am în echipă un om care bate cuie foarte repede. Bate un cui din prima. Nici nu-ți vine să crezi așa ceva. Da? Eu nu am nevoie în acest moment de cuie bătute. Nu am să-l pun să facă
să bată cuie pentru că la asta el e bun, pentru că pentru asta e plătit? Nu. Poate cel mai bine ar fi să învețe un alt skill în acest moment. Poate ar fi bine să fie mentor pentru un alt angajat, pentru că nimeni nu știe doar să bată cuie, știu și alte lucruri să facă. Înțelegi? Și eficient pentru atingerea scopului proiectului și scopului firmei în acel caz ar fi să discutăm, ideal, să discutăm cu acel angajat ce și-ar dori să facă în această perioadă, pentru că este eficient să ai o echipă motivată. Și ei sunt motivați, printre altele, de ideea aceea de a fi tratați ca niște oameni. Deci înțeleg din start că eficiența are un grad de relativitate și adaptare sau Absolut. impune un anumit grad de relativitate și adaptare de change management mai degrabă. Să urmărești atât atingerea unui randament înalt pe întreg procesul, dar și a stării de bine. Da. Să întreții și starea de bine de pe fundal. Că despre asta nu se vorbește, despre starea aia de bine și echilibru. Se vorbește din ce în ce mai des. Îmi pare rău dacă deraiem discuția, că vorbeam despre creștere, credeam, individuală și eu încep să o dau în cea organizațională. Nu, cred că e foarte bine, indiferent că nu... Se Acum creăm suprapun contextul. până într-un punct. Până într-un punct se suprapun, sunt puncte comune. Realitățile diferitelor industrii, mediului de business în general, internațional, este caracterizat de un acronim foarte fain, VUCA. O să încerc să-l traduc imediat. Volatil, nesigur, uncertain, complex și ambigu. Așa, acestea sunt realitățile. Noi știam până în urmă cu 20-30 de ani, noi avem nevoie să facem o mașină de spălat mai cost-effective decât competitorii noștri care să usuce mai repede, să consume mai puțin curent, să facă lucruri absolut simple, lucruri pentru care exista un manual. Dacă există un manual, e foarte ușor să fie eficient. Urmează manualul. Pentru lumea VUCA nu există manual. Nu există, pentru că avem schimbări demografice dramatice, avem clienți care sunt interesați de impactul nostru asupra mediului, impactul asupra comunităților unde producem materialele, sunt curioase de cât de bine ne tratăm angajații. Așa sunt clienții, asta e ceva absolut nesigur. Noi nu mai putem să creăm un produs pe care să-l lansăm peste 3 ani, să construim o fabrică întreagă și să aflăm că nu este adaptat pieții, pentru că nu are IoT, nu are aplicație gândită sau aplicația are funcționalități necorespunzătoare pentru piața noastră. Și asta înseamnă să fii adaptabil, asta înseamnă să fii deschis la feedback, asta înseamnă să fii deschis să crești și să te adaptezi. Înțeleg acum, scuză-mă că te întrerup, înțeleg acum că corelezi cumva și aspectele de sustenabilitate pe ansamblul lor. Absolut. Mie îmi place, știi că am atracția aia spre zona de tehnologie, de analiză a influenței pe care tehnologia o are asupra omului și asupra societății și asupra naturii. Și din punctul ăsta de vedere, eu încerc să încadrez, când privesc tehnologia, să o încadrez în acest ansamblu, în acest proces ciclic sau ecosistemic, unde se manifestă. Și mi-am dat seama că nu e suficient să observi doar, nu știu, să zicem, procesele de producție sau să observi interacțiunea, utilizarea tehnologiei. Și să vezi de la bun început, de la design și până când o casezi, cum anume evoluează, cum anume impactează și care este suma tuturor consecințelor pe care le generează. Din punctul ăsta de vedere, dacă ar fi să gândim eficiența ca atare, păi deja conține mult mai multe aspecte decât simpla idee de randament crescut. O da, pentru că dacă noi vorbim de randament,
ca și organizație, mie nu-mi pasă atât de mult acum. Nu mai îmi pasă atât de mult de randamentul în momentul de față, pentru că gândirea asta și optimizarea profiturilor pe termen scurt au creat foarte multe probleme pentru companii uriașe, cum ar fi Enron, cum ar fi Nokia. Și poate chiar Optimiza... dezechilibre sociale care Da, și nu se observă cu ochiul liber sau direct. absolut, absolut, dar dacă ar fi aplicat principii agile, principii de design thinking, dacă ar fi ascultat și ar fi căutat să asculte perspectiva pieței, clienților, și-ar fi dat seama că este o decizie absolut oribilă. Absolut oribilă. Și tocmai de asta e important, dacă noi ne gândim la eficiență, noi ne gândim și la durabilitatea companiei. Noi ne gândim la engagementul angajaților, cât de dornici sunt să vină la muncă, să vină cu idei care să inoveze, să își dorească ca firma să aibă succes. Și ce fel de infrastructură le-am creat noi ca ei să poată să facă aceste lucruri, să simtă o motivație să fie. Și în ce fel toate aspectele respective țin peste generații. Exact. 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 Că ne ajută să angajăm oameni mai buni, mai motivați, mai competenți în momentul în care noi creăm acel ecosistem. Și mai responsabili. Exact. Exact. Dacă Spune, te rog. Nu, te rog, terminți ideea că îmi venise acum o altă întrebare care schimbă un pic. Păi, în esență, ca și organizație, nouă ar trebui să ne pese de clienți să fie mulțumiți pe termen lung pentru a avea succes, să ne pese ca angajații să fie motivați, să-și dorească să ajute clienții, să-și dorească să inoveze producția, să inoveze procesele interne de promovabilitate, de lansarea produselor pe piață, a designului noilor produse și cum să facem asta cât mai bine și să creăm un mediu în care ei să se simtă în siguranță să facă aceste lucruri, să propună idei și să și eșueze și să învețe, să îmbrățișăm eșecurile ca niște oportunități de a învăța. Deja ai intrat fix pe întrebarea pe care vreau să continui. Perfect. Care consider tu că ar fi trăsăturile noastre sau procesele mentale pe care să le apelăm, acțiunile pe care să le facem, care ne conduc la eficiență? Câteva deja mi-ai spus, aia cu gestionarea erorii, deschiderea spre încercare, spre change management. Da. Noi, din nou, o să vorbim despre companii sau despre oameni, că am vrea să trecem la oameni. Fix cum simți tu, fix cum simți. Cred că putem să facem foarte ușor trecerea de-a lungul discuției între individual și colectiv. Păi, așa cum am zis, pentru o organizație contează mult mai mult să creezi un mediu și un ecosistem în care oamenii să simtă că eu sunt în siguranță, eu pot să fac greșeli, eu pot să învăț și se sprijină acest lucru și poate este recompensat. Poate. Și recompensat, adică nu doar acceptat Nu neapărat cu bani. Nu neapărat cu bani. Recompensele pot lua foarte multe forme, dar deja vorbim de motivație, nu de eficiență. Putem să vorbim altă dată, îți promit. Ok. Așa. Deci pentru o organizație îți pasă să existe feedback loops, să existe medii prin care poți obține feedback de la angajați, să poți să agregezi acele date, să poți să-ți dai seama exact care sunt punctele care ar fi ideal să fie adresate cât mai repede cu putință, ca să-i facă și mai motivați. Și este ceva continuu, nu este ceva ce facem odată. Iar pentru indivizi, pentru oameni, și noi ar fi bine, ar fi eficient să ne adaptăm realității noastre. Și noi trăim într-o realitate în care suntem bombardați cu informații, suntem
cu tot felul de informații, poate să fie de natură politică, economică, poate să fie interpersonală, poate să... Sunt foarte multe studii care arată că social media, inclusiv platforma pe care suntem acum, au făcut net rău societății umane datorită impactului psihologic negativ pe care l-a avut. Datorită și pe care nu știu dacă puteau să-l anticipeze atunci când au creat platforma. Că a fost o creștere relativ naturală. Da, și în naturală, momentul dar nu neapărat cum ai zis-o tu, adică așa cum ai zis-o tu, nu neapărat după nevoile reale ale omului, ci creând ei niște nevoi noi, astfel încât să-și susțină business-ul din punct de vedere comercial. Nu puteau să anticipe acest lucru, sunt foarte de acord, însă au făcut un studiu intern, chiar Facebook, în urmă cu 3 sau 4 ani, vis-a-vis de impactul posturilor pe care algoritmul le dă userilor și au văzut că net le face rău din punct de vedere psihologic, iar impactele negative erau incomensurabil mult mai mari decât cele pozitive și au decis să nu-și schimbe business model-ul absolut deloc. În acel moment a fost o problemă, în acest moment, și datorită inițiativei lor Meta și datorită acestui aspect, dar ce s-a întâmplat în ultimii 4 ani, oamenii au început să fie mult mai atenți, la nivel global mă refer, asupra felului în care le sunt folosite datele, cât de multe date sunt colectate, cum sunt folosite, cum ei nu primesc absolut niciun beneficiu din acest lucru, iar în acest moment acțiunile Facebook sunt în picaj, pentru că chiar dacă este o firmă foarte tehnologică, foarte digitală, cu acces la foarte mulți oameni capabili să facă research, să facă un nou model de business, inabilitatea sau lipsa lor de voință de a se schimba îi pedepsește. Bine, nu neapărat acțiunile gen ca factor financiar de bursă, că oricum toată bursa e în picaj datorită crizei prin care trecem, crize sociale majore. Dar te referi, și știu cu siguranță acum că te referi la aspectul de atractivitate. Adică atractivitatea respectivă a scăzut și e pentru prima dată de când există compania, când a scăzut, când a luat-o în jos. Nu mai știu dacă de anul ăsta sau dacă chiar de anul trecut. E procesul. Anul ăsta. De anul ăsta, da. Am reținut și mi-a atras atenția aspectul de adaptare. Că e un cuvânt destul de puternic în momentul ăsta. Pentru că, o să-ți spun de ce. Că eu chiar vreau eu aș dori să dăm cât mai multă valoare ascultătorilor noștri și tocmai de asta voiam să trecem la nivel individual, pentru că mi se pare că e prea abstract despre business-uri, despre organizații și vorbesc despre asta destul la muncă. Așa. Adaptabilitatea. În momentul în care noi începem, poate unii dintre voi ați fost într-o ședință sau multiple ședințe de coaching, și cum se începe de obicei procesul de coaching, se completează un life wheel. 60-70% sunt multiple metodologii de coaching, dar foarte multe dintre ele folosesc life wheel-ul, roata vieții, care este, putem să vizualizăm o roată sau putem, dacă ne e mai ușor, să ne imaginăm niște coloane cu de obicei 8 aspecte ale vieții noastre. 8 aspecte. Și pot să fie carieră, pot să fie recreație. Da, familie și prieteni. Asta, familia și prieteni sunt una și aceeași categorie. Eu recomand să se separe doar în momentul în care sunt copii. Relația intimă este altă categorie. Cariera, finanțele sunt separate. Sunt complet separate. Mediul imediat înconjurător sau gospodăria, toate acestea. Și cum se începe, se recomandă să le acorzi anumite calificative vis-a-vis de cum percepi tu acel mediu și cât de fericit ești. Adică vis-a-vis de gospodărie, de casa ta,
dau un exemplu, dacă ești deschis la așa ceva, Da, așa. vis-a-vis de casa ta, cât de mulțumit ești în acest moment. O notă de la 1 la 10. Vrei să și facem exercițiu în Doar dăm sine? nota, nu o să elaborăm, dar doar așa, ca să... Da, Așa. îl facem așa, îl facem fictiv, să zicem, Superficial, da? superficial, din păcate. Superficial. Superficial, nu vreau să te pun într-o poziție neplăcută, nici nu am căzut de acord asupra zonei noastre de confort, Da, așa că da, nu pot să da. fac procesul până la Deci capăt. ai zis casa, zona de casă, da? Da, ceea ce Să identifici zicem, tu ca da, locuința ta. da. Să zicem un 9, de la 1 la 10, ai zis, nu? 9, Da, un imaculat. 9, că, na, practic, știi cum e, îți poți face foarte ușor lucrurile să fie cât mai plăcute pentru tine, când Mhm, nu ai alte responsabilități și dependențe, mhm, dar întotdeauna e câte ceva mai de îmbunătățit și poate să fie mai bine. absolut, absolut. De obicei, ce se întâmplă, adică se cere să elaborezi 9. De ce este 9? Iar după aceea, ok, cum ar arăta 10? Și ai elaborat cum ar arăta nota 10, în Și care totul ramifici, este perfect. practic, pe gândirea pe zona asta. Exact. Și cum arată 1. Cum arată 1 și apoi stai și te gândești, ok, sunt eu adevărat la 9? Sunt cu adevărat la 9 sau la ce cifră am Mhm, dat mai devreme? Și de obicei faci asta pentru toate cele 8 categorii sau 9 și te gândești, ok, pe care vreau să mă concentrez. Pe care vreau să mă concentrez. Poți să proiectezi, deci scopul meu pe o perioadă să-ți definești anumite scopuri sau anumite obiective. Iar aceste obiective ți le măsori tu cumva. Poate să fie, de exemplu, eu vreau să alerg. Uite, eu vreau să alerg de 3 ori pe săptămână, 5 km. 5 km de 3 ori pe săptămână, 15 în total. Iar eu cum măsura, asta mă va face să trec pe zona de sănătate, asta mă va face, eu cred, să trec de la, să zicem, 4 la 6, ca și grad de mhm. satisfacție. Și astfel de obiective le dăm un anumit termen, dar le și revizităm și le regândim. Mhm. Că poate pot să alerg de 4 ori pe săptămână sau poate în loc de 5 km Mhm. pot 10. Oricum ar fi o negociere între toate activitățile astea, că timpul este întotdeauna limitat și e fix pentru toată lumea. Absolut. Și orice activitate pe care o introduci sau o scoți creează surplus sau goluri, care Exact. aduce un echilibru sau un dezechilibru pentru toate celelalte. Absolut. Viața noastră este cel mai lung proiect pe care noi îl vom avea în toată viața noastră. Înțelegi? Mhm. Viața noastră este, dacă e să-l gândim ca un proiect, este cel mai lung proiect la care noi lucrăm toată viața noastră și ar fi absurd să ne asumăm o planificare la un moment în viața noastră și gata, după acea planificare, noi o să ne trăim viața. Putem să avem anumite principii, dar este sănătos pentru că noi ne dezvoltăm, noi creștem ca și oameni, noi întâlnim oameni noi, noi dezbatem idei cu oameni noi sau oameni care erau deja în viața noastră Mă gândeam, scuze, imediat termin, și regândim acel plan, regândim prioritățile, dar orice mișcare pe care noi o avem, ca să fie cu adevărat eficientă, trebuie să fie o mișcare cu scop. Eu muncesc în acest moment pentru atingerea acestui scop. Eu mă relaxez mhm. în acest moment pentru că eu merit să mă recompensez și relaxarea poate să fie Și eficientă. poate și mai util, pe lângă faptul că să aibă un scop și să fie și încadrată într-un sens pentru tine, ca viață. Să aibă un sens. Exact, Mă exact. gândeam acum să te întreb, pot fi considerate ele, să zicem, roata vieții, da? Da? Poate fi considerată ca un instrument de cuantificare, de măsurare, de gestionare a aspectelor de eficiență în ansamblul lor? Le Dacă putem te folosi în folosești mod de el, da. individual? Dacă te folosești de el, da. Nu poate fi folosit individual. Um, Nu poți, la fel cum eu ca și trainer, nu pot să ajut un om mai mult decât își dorește să fie ajutat, așa nici noi nu putem să ne ajutăm pe noi înșine dacă noi suntem cei care ne Mhm. sabotăm. Că mă gândeam acum să vedem care ar fi reperele de pragmatism, de
reperele practice, aplicabile, prin care să gestionăm eficiența, să o obținem, să o măsurăm și să o urmărim, să urmărim evoluția. Absolut. Absolut. Unii folosesc liste de task-uri, există foarte multe aplicații pentru asta. Unii dintre ei au aliniat acele task-uri unor obiective, alții nu. Cei care le-au aliniat unor obiective, unor scopuri pe care ei le-au identificat, le-au revizitat, le-au revalidat, că sunt ale lor. Ei, fiecare om este stăpânul proprii sale vieți. Înțelegi? Dar fii atent, că îmi vine acum aminte o idee, spontan. Hai zi. Toată zona asta de project management și organizare și planificare și Da. ținere în control a lucrurilor, te duce într-o zonă de control asupra evenimentelor, asupra vieții în final. Și asta intră cumva în contradicție cu trăirea liberă. Păi stai puțin. Și totuși trăirea liberă ar aduce acel plus în ansamblul eficienței, știi, pe starea de bine. Cum facem trăirea liberă. Trăirea liberă, adică aia relaxată în care nu ai obiective, nu ai neapărat scopuri, nu de tip hippie, da? Deci nu total relaxată, dar în anumite porțiuni, să zicem, de timp, dintr-o zi, sau dintr-o anumită perioadă, când vrei să îți păstrezi și să pui o cărămidă stabilă la acel echilibru interior, la acea stare de bine, ai nevoie să-ți mai lași un pic și mintea liberă, în afara scopurilor, în afara cadrului organizat. Da. Cum îmbinăm nevoia de pragmatism, asta de implementare practică, cu nevoile astea mai spirituale, așa mai creative de manifestarea noastră? Unul dintre aspectele de pe roata vieții este recreația și poți să identifici o nevoie. Poate ai burnout sau poate pur și simplu că meriți să ai o pauză, așa că eu aleg în perioada asta, și putem să ne permitem să prelungim acea perioadă, dar să o facem în mod conștient, pentru că noi merităm. În momentul în care este cel mai înalt scop pe care noi putem să îl avem, să trăim o viață bună. Fiecare își definește cum dorește, dar per total presupune cel puțin o parte ca noi să fim fericiți. Și nu este bine să blocăm fericirea în spatele unui obiectiv, este bine să practicăm lucruri care ne fac fericiți în acest moment, iar fericirea aceea vine peste fericirea noastră existentă. Așa că dacă eu îmi doresc să-mi cumpăr o mașină nouă și asta simt că mă va face fericit, eu am blocat fericirea în spatele acelui milestone. Și pur și simplu o să creez alt milestone în momentul în care cumpăr mașina. E mai util să te concentrezi pe proces, să te bucuri de proces în ansamblul lui, în fiecare moment, decât doar de a bloca fericirea pentru final, la momentul atingerii. Și finalul ăla e doar un moment, este punctual. Exact. Și pentru că este bine să intrăm în procese din punctul meu de vedere, este foarte bine să trecem în procese de introspecție, să medităm, să ne luăm timp pentru noi, să ne gândim la astfel de scopuri, poate folosim roata vieții sau altă metodă, dar este important să ne cunoaștem pe noi înșine, să ne acceptăm pe noi înșine, că o să trăim cu noi înșine toată viața noastră, asta e garantat, și în acel moment este important să ne simțim stăpâni ai vieții noastre, pentru că noi nu putem să controlăm externalități, putem să controlăm doar cum reacționăm noi la externalități. Ce faci cu lucrurile din afara controlului tău? Le accepți și te adaptezi la ele. Și cum le percepem? Cum percepem eficiența din perspectiva lor? Care e locul către care trebuie să ne uităm atunci când vorbim despre eficiență? În cazul lucrurilor pe care nu le putem controla. În cazul lucrurilor pe care noi nu le putem controla, e o întrebare foarte bună. Că lipsa de control sau a evenimentelor din exteriorul nostru pe care nu le putem controla generează de regulă niște tensiuni în noi, niște frici, niște predispoziții ne pune într-o formă de gardă. Consumăm efort pentru
pentru încercarea în mod inconștient de a controla acele lucruri și cu toate astea e un efort derizoriu pe care l-am face, e o risipă de efort. Mai puteți să mai vorbi despre eficiență în cazul lor? Sau contribuie într-un fel acele lucruri la eficiența noastră? Trebuie să facem vreo combinație, vreun melanj? Ce ar fi cel mai eficient lucru de făcut pentru fericirea noastră în acel moment? Și prezentă și în timp. Asta ar fi cel mai eficient lucru. Poate este eficient să facem lucrurile cum le-am făcut până în acel moment, poate nu este, dar acela este un moment în care facem o introspecție, ne întoarcem din nou la obiectivele noastre și ne gândim care este cel mai important lucru pentru fericirea mea, dată fiind această nouă situație. Este o ocazie pentru noi, este o oportunitate ca noi să învățăm ceva. Este o oportunitate ca noi să facem ceva nou, ceva diferit. Se întâmplă tuturor un proiect să rămână fără fonduri, de exemplu, un finanțator să pur și simplu să taie fondurile sau o firmă să dea faliment. Păi, în acel moment, ce este cel mai bine de făcut? Să faci lucrurile cum le făceai până în acel moment? Nu. Să ne îngrijorăm și să așteptăm ca altcineva să vină spre noi? Cel mai probabil nu. Depinde de network-ul nostru, depinde de ecosistem de lucru, dar cel mai probabil nu va fi. Cel mai eficient lucru ar fi să respirăm și să ne amintim cine suntem, noi cum am ajuns în această situație, ce pot învăța din această situație și care va fi următoarea mea mișcare. Nu ne panicăm. Cumva ne întoarcem tot la baza aia, la fundația aia de adaptare. E un proces de adaptare. Absolut. Absolut. Noi nu putem să prevedem absolut tot ce se întâmplă în viața noastră. Doar să fim deschiși, să ne adaptăm și să luăm cele mai bune decizii sau eficiente pe care le considerăm noi în momentul respectiv pentru a valorifica oportunitățile în varianta optimă. Exact. A fi eficient nu înseamnă pur și simplu să facem lucruri de dragul de a le face. Este o eficiență care ne ajută spre atingerea întregirii noastre. Să ne simțim compleți. Să nu simțim că dăm din noi în nicio direcție. Cumva pe ideea asta de control, că asta cu controlul e mai mult o chestiune individuală, control versus lipsa de control asupra evenimentelor. Dacă ar fi să mergem în zona organizațională, cred că similar, deși nu e unul la unul, similar am putea să vorbim despre un management centralizat într-o singură, să zicem, persoană sau un board decizional versus management deschis, bazat pe principii și care să fie implementate prin autonomie individuală. Dintre cele două, management centralizat versus management deschis, vezi că ar fi vreo diferență în care evoluează eficiența în respectivele colective? Vorbim de situații de criză sau de ce fel de situații? Îți las ție inspirația să curgă, după cum vezi lucrurile. Bun. Pentru companii, orice companie relativ bine stabilită, cu procese sănătoase, are poate un departament, poate o persoană sau cel puțin un plan de management al riscurilor. Pandemia, de exemplu, a fost un risc necalculat pentru toți, dar în practici de risk management, întotdeauna pui ca și riscuri foarte improbabile, dar cu efect devastator și avem un plan pentru asta, pui cutremure, pui fleruri solare, pui tot felul de lucruri improbabile care sună apocaliptice. Și o pandemie sună apocaliptic dacă nu am fi trecut prin una. Nu așa? Și ajută să ai cel puțin un plan pe care îl deschizi și te gândești cât de aplicabil este, că poate planul a fost făcut în anii 60. Dar, în general, în situații neprevăzute, echipele mai agile
care au un mod de a colecta și de a procesa, de a analiza, de a interpreta părerile tuturor, care sunt și care sunt oricum diseminate în mod transparent. Pentru că sunt multe companii care se panichează și orice ar face să nu afle angajații, pentru că nu știm cum vor reacționa. Înseamnă că n-ai încredere în ei. În momentul în care ai creat o infrastructură de încredere, de transparență, în care oamenii se simt în siguranță, se simt că au unde să lucreze, ei vor să apere acel loc. Există un termen care devine din ce în ce mai popular, tocmai pentru a previne cazuri de comportament lipsit de etică vis-a-vis de managementul unei companii, de steward ownership. Steward ownership înseamnă că nu există o persoană sau un grup mic de persoane care dețin puterea decizională nu dețin acțiunile majoritare și nu pot decide peste noapte să vândă compania. Nu, există pur și simplu steward ownership, care înseamnă că totalitatea angajaților sunt aceștia. Deci nimeni nu poate să vândă peste noapte compania, să lase oamenii fără loc de muncă sau să ia o nouă decizie strategică. Am decis să minăm în ocean după uraniu sau Deci eu ce petrol. înțeleg din ce spui tu acum, Există. ca un wrap-up fix pe întrebarea asta care a fost, pe de-o parte am revenit tot la ideea de adaptare, Da, change management și risk management din perspectivă organizațională. da. Și cumva întrebarea mea a fost pusă pe diferența dintre cele două tipuri de organizații, cea centralizată și cea deschisă, și totuși răspunsurile s-au dus către soluții comune, independente de tipul organizației. Deci asta odată, soluția ar fi să ne centrăm atenția asupra change management și risk management. Și pe de altă parte, o a doua idee care mi se pare super importantă este crearea contextului de încredere la nivelul colectivului. Firme mai da. Și cred eu că acum spontan îmi vine în minte, cred că aspectul ăsta cu încrederea, că se obișnuiește, dacă ar fi să te uiți la modalitatea de organizare a societăților, se spune, sau există percepția că organizarea autocrată este mai dură decât cea deschisă, democrată. Da. Dar acum îmi vine în minte că s-ar putea să fie greșită percepția asta, pentru că nu ține neapărat de... Asta mai degrabă se duce spre, dacă ar fi să ne uităm teoretic la aspectele respective ale celor două noțiuni, el s-a referit la managementul resurselor, la politici și la modalități de management a resurselor. Dar dacă te duci în substratul lor, este vorba despre cum interacționezi cu oamenii în esență. Că de fapt autocrația și managementul centralizat tinde să acapareze puterea și să facă abuzuri de putere în detrimentul stării de bine a oamenilor. Și în democrație e mai greu să faci abuzuri din astea, cel puțin la nivel de mase, și e mai controlabil din perspectiva impactului deciziilor politice, ceea ce creează o stare de bine mai ridicată. Și îmi pare foarte important aspectul de încredere interumană. Absolut. Problema cu un sistem autocratic de a conduce o țară sau o companie este că nu există ființă umană care poate să țină pasul cu absolut toate schimbările tehnologice, sociologice, economice. Nu există persoane care ar putea să aibă capacitatea să ia cele mai bune, cele mai informate decizii, nici măcar cu experți, nici măcar pentru că ai favoritisme, ai tendințe și acei experți vor spune ce vrei tu să auzi, nu neapărat ce ar fi cel mai bine, pentru că nu, și experții se pot înșela în momentul în care diversifici și auzi de la mult mai mulți oameni, mai ales de la cei afectați de ceva, ești mult mai safe. Companii și voiam să adaug ceva vis-a-vis de organizații, pentru că nu e doar alb și negru, există companii tradiționale conduse complet
top-down, pe organigramă și acelea agile care se adaptează și așa. Nu, există foarte mult gri. Există foarte mult gri. Unul din cele mai interesante cazuri ar fi organizațiile ambidextre, care sunt pe de-o parte tradiționale, pe de-o parte au operațiunile lor pe care le au și sunt sfinte pentru ei de decenii și este axat pe generare de venit, pe manufacturare, pe logistică, toate cele și au o altă ramură a companiei care poate se supune direcției strategice per total, dar managerită complet diferit, care este pe cercetare și dezvoltare, care creează lucruri noi, care aplică principii agile și care, în multe cazuri, au sub ei departamentul de management de risc, care au partea de securitate cibernetică, care au și care vin cu recomandări, care chiar dacă ei primesc o parte, chiar dacă din bugetul total al companiei, chiar dacă ei poate nu generează direct venit, pentru că ei creează prototipuri care poate vor reuși, poate nu, chiar dacă ei nu fac aceste lucruri, aceste departamente sunt cele care generează recomandările, care de obicei sunt luate în considerare cu foarte mare seriozitate de firma mamă. Și aceste companii, din nou, vor supraviețui și se adaptează pentru că ei au o ramură dedicată pentru situații neașteptate. M-aș întoarce acum un pic asupra zonei individuale. Așa. Mi-a atras atenția ce ai zis mai devreme legat de predispoziții emoționale sau nu mai știu exact cum te-ai exprimat. Dar îți spun eu acum ideea care mi-a venit mie în minte. Te rog. Deciziile respective referitoare la eficiență, acțiunile pe care le facem, de unde sau pe ce fond le luăm? Pe un fond emoțional sau pe un fond rațional? Sau amândouă? Asta e o întrebare foarte bună. Că părțile raționale te duc spre aspectele de eficiență de tip project management și părțile emoționale te duc spre decizii de tip uman și îți împlinezi nevoile umane. Pentru asta eu nu sunt pregătit, dar pot să spun ce simt. Chiar te rog, așa, out of nowhere. Așa. Ce simt eu este că planificarea, strategia, vine dintr-o zonă rațională, aproape pur rațională, însă nu poate fi optimă pentru noi, ca și indivizi, dacă noi nu ne iubim pe noi înșine, care este ceva pur emoțional. Se vede că ești căsătorit cu Andreea, nu degeaba. A fost strategic. Strategic. Știam eu ceva. Avem nevoie să ne iubim pe noi înșine, să ne acceptăm pe noi înșine, pentru că cum putem să luăm cele mai bune decizii pentru noi înșine dacă noi zicem, și o să fac asta, o să mă trezesc mai devreme, o să mă duc la sală, o să așa, nu o să fac asta, că știu cum sunt, că nu. Dar putem să facem procesul ăsta decizional, putem să-l implementăm și la nivel de societate, de colectiv, de organizație? Adică acolo lucrurile sunt ceva mai stabile, ar trebui să fie ceva mai bine fondate pe rațiuni pragmatice, de analize pe date. Este acolo loc să venim și cu zona emoțională în decizii? În momentul în care vorbim de zona emoțională, adică pe lângă comportamente, ne gândim și la valori și la credințe care nu sunt zone unde putem să venim cu bocancii. Tot ce putem, din punctul meu de vedere, la nivel organizațional, ar fi să acordăm opțiunea. Sunt multe companii care decontează terapia. Te duci, aplici, vreau să mă duc la terapie. Ok, perfect, îmi aduci facturile și gata, ți-o decontăm noi. Nu există întrebări
dar de ce te duci la terapie sau la coaching sau la mentorat, care țin de sănătatea noastră emoțională, care, dacă vreți să dau randament, eu simt să o optimizez, să o îmbunătățesc. Nu există rapoarte, nu există lucruri de genul ăsta absurde, pur și simplu există înțelegerea unei nevoi și chiar promovarea unui stil de viață sănătos, care presupune și sănătate mentală. Și în momentul în care facem astfel de lucruri care sunt complet opționale, creăm acest safe space și avem și spațiu să vorbim în discuții informale la nivel de echipe sau așa, water cooler, atunci când vorbim la un pahar cu apă, sau la o cafea, să vorbim, pot să vorbesc cu tine despre chestia asta? Să avem o cultură a companiei care acceptă oameni, o cultură care e deschisă la feedback, o cultură care învață oameni cum să asculte în mod activ, cum să descaleze conflicte cu, nu știu, comunicare non-violentă, de exemplu. Mi amintesc acum de un exemplu, am citit așa ca știre, ca fapt divers, eram prin pandemie, fix atunci în primul an, când impactul era puternic. Era frumos. Da, și era un exemplu de business, dar era particular, din America, cu un tip care a făcut toate sacrificiile, deci el conducea business-ul și a făcut toate sacrificiile lui, din perspectiva lui personală, ca să-și ajute oamenii pe care îi avea alături în companie să reziste și să crească. Și, bine, a venit cu o formă de motivație personală directă, de nivel de prietenie și fix ajutor direct, și spunea că simplu gest nu e un simplu gest, că probabil sunt multe eforturi și acțiunile lui și tot ce s-a întâmplat pe fundal e mult mai complicat decât le spun eu acum. Dar procesul în sine a super motivat echipa cu totul, a sudat-o și a bubuit. Deci s-au reinventat în anul respectiv. A fost o transformare radicală pe care nici ei măcar nu și așteptau. I-a scos dintr-o letargie, dintr-o inerție, dintr-o rutină în care cel mai adesea suntem blocați cu toții, și s-au produs transformări în interiorul colectivului și profesionale în mod neașteptat. Doar pentru că omul respectiv din vârf a avut grijă a avut grijă de oamenii lui. Absolut. Reziliența unei companii, durabilitatea unei companii poate să vină de sus, adică oricum va trebui să fie validată de cei din conducere, și se creează doar în momentul în care transmiți anumite valori, poate ai un document de cultură, aceasta este cultura companiei, cu valorile aferente, cu scopul, impactul dorit al companiei, și compania, începând cu conducerea, demonstrează acele valori. În fiecare interacțiune le demonstrăm. Spunem că suntem transparenți. Demonstrăm asta prin faptul că avem deciziile făcute publice. Avem planul strategic pe anul acesta, obiectivele, cum le măsurăm, cum tu contribui, indiferent de poziția ta, cum contribui la atingerea acestui obiectiv. Suntem transparenți. Suntem deschiși să învățăm. Inclusiv conducerea vorbește de eșecuri de ale lor și ce au învățat din ele. Asta înseamnă să fii deschis să înveți și să ai o infrastructură poate de mentoring, poate de echipe diverse, să lucreze împreună, echipa de IT să lucreze cu echipa de HR cot la cot, nu zic un mail, 2 trimise și gata, fă asta. Până la urmă, de fapt, asta înseamnă management, adevărat. Nu înseamnă neapărat doar... Asta înseamnă management sănătos, e o diferență. Sănătos, da. Nu înseamnă doar setare de obiective și randamentul ăla strict profesional. Înseamnă să gestionezi toată dinamica colectivului, tot procesul în ansamblului, tot ecosistemul, mini-ecosistemul în care trăiești și pe care îl gestionezi. Da. Păi exact. Eu detest vorba că
Există multe companii care spun, aici noi suntem o familie, eu am deja o familie, eu nu am nevoie de o familie, eu am nevoie de un mediu care mă va plăti corect, pentru abilitățile mele și îmi creează un mediu în care eu pot să performez cât mai bine. Și unde să fiu recompensat în momentul în care prestez foarte bine. Ai zis Asta, cuvântul familie și mi-a declanșat o nouă întrebare te rog. și mă gândeam așa că deja ne-am apropiat de o oră de discuții și poate că ar fi asta așa o întrebare de finish. Cum facem să îi ajutăm pe copii să-și dezvolte eficiența asta în frumusețea și în ansamblu ei? Fiind eficienți, copiii copiază ceea ce văd, nu ceea ce spunem. Angajați-i la fel. Deci exemplu concret de eficiență aici e răspunsul tău. Câteodată nu avem nevoie de multe cuvinte. Da. Eu sunt pe plin de acord. În principiu, copiii devin ceea ce suntem noi. Dar mai doream să spun, dacă îmi permiți, sunt mai multe exemple de pericole atunci când noi spunem că vrem să devenim mai eficienți. Există câteva pericole. Faptul că nu o să reușim să ne autosabotăm, gânduri de genul acesta. Gândirea aceasta că, deci când nu sunt îndeajuns de bun, acestea pot fi adresate ori în terapie, ori în grupuri de prieteni care ne acceptă și care își propun și ei, poate, lucruri similare. Dar voiam să vorbesc mai ales, dacă e să fim eficienți, sper că am motivat poate pe cineva să-și propună ceva. Ce se întâmplă atunci când noi începem un nou proces sau o afacere sau un proiect personal, ce se întâmplă? Mulți oameni se afundă în research. Dacă noi începem pe calea asta a dezvoltării personale și vrem să fim eficienți, ce facem? Ne uităm la cei mai mari experți, ne uităm poate la un Tony Robbins, poate ne uităm la Lisa Nichols, poate ne uităm și consumăm. Să știi că eu rezonez. Am citit cartea lui Dale Carnegie și acum trebuie să citesc și asta și așa și citim și tot citim și citim 20 de cărți, 30 de cărți, 40 de cărți. Păi și le citim că eu sunt eficient, uite ce bine citesc, uite eu și citesc mai repede, Eugen, nici nu-ți vine să crezi. Și eu te întreb acum, este eficient ceea ce fac? Nu e eficient De ce nu e? neapărat, adică pentru că Ce nu nu e și eficient? practici și trebuie să și practici toate lucrurile Exact, respective și să le exact, găsești echilibrul, în exact, primul rând echilibrul lor în ansamblul lor și echilibrul exact, care ți se potrivește ție. exact. Acesta se numește action faking. Action faking, ideea falsă că noi chiar facem progrese în direcția dorită, dar în acel moment noi doar optimizăm procesul de a face acțiunea, dar noi nu atingem scopul dacă nu implementăm. Așa că dacă noi rezonăm cu ceva, un nou principiu, păi să-l punem în aplicație. E similar cu zicarea că you should practice what you preach. Da. Și o altă chestie care pe mine mă ajută și după aceea avem cumva întrebări în comentarii? Păi stai așa că m-am lăsat purtat de discuție. Vreau să intru și eu Uite, să te ajut. avem o Oh. apreciere în comentarii și mai avem și niște like-uri. Uh-huh. Nici o întrebare până acum? Suntem deschiși la întrebări. Întrebări nu avem, dar oricine simte nevoia de întrebări, le așteptăm cu drag Uh-huh. în următoarele minuțele ca să ne mai prindeți. Ok. O să mai zic încă una care mie mi se pare absolut minunată. Eu vreau să devin eficient, dar nu mă simt motivat să fac proiectul meu sau următorul pas sau să învăț, să aplic, să ceva. Cum pot eu să devin mai motivat? Și asta pe lângă meditație care să fie zilnică, pe lângă timp pentru noi înșine, care ne energizează și care ne face să ne apreciem. Eugen, poate tu poți să spui foarte multe despre satisfacție atunci când tu urci pe un munte, de exemplu. Ceva ce tu cum te simți în acel moment? În fix în momentul urcării, adică Când ai ajuns... întreaga experiență este un proces fain, Exact. de la început și până la sfârșit, cu toate
îți trebuie un pic de meta-analiză, un pic de reflexivitate. E un efort. Chiar vorbeam zilele trecute cu Andreea într-o discuție privată, acum dau din casă, despre importanța reflexivității, dar și de eforturile pe care le presupune reflexivitatea. Că știi cum e, e bine, e frumos să ne gândim și să apreciem tot ce facem în fiecare moment, ca pe principiu fi prezent în momentul respectiv, dar a fi prezent în momentul respectiv și a te bucura de el, deja te duci într-o zonă de reflexivitate care vine cu un efort suplimentar. Da. Și cred că e vorba de un antrenament pe care ar fi bine să-l dezvoltăm în a face lucrurile și a ne și bucura de ele în același timp. Exact. Noi nu, deci exact asta speram. Noi nu urcăm muntele ca să facem un selfie pe vârful, ce mișto, am urcat 2400 de metri. Nu, noi facem asta pentru că pe tot parcursul ne dăm spațiu, ne dăm spațiu, ne dăm liniște să fim cu noi înșine și să apreciem. Și mușchii aceia care dor sunt o amintire că noi avem acest vehicul al sufletului care are atât de multă grijă și are atât de multă capacitate să ne ducă oriunde vrem noi. Și putem să apreciem asta și putem să ne apreciem pe noi înșine că am decis să dăm această oportunitate să ne amintească. Și ceva mai la îndemână, care mie îmi place foarte mult, cum să începem să fim mai eficienți și cum să ne apreciem pe noi înșine, să ne facem patul dimineața. E ceva minor, nu-i așa? Dar știi de ce e foarte bine să ne facem patul? E primul task pe care ți l-ai îndeplinit. Perfect. Ai început ziua cu ceva îndeplinit. Ai început foarte ziua ușor, cu ceva. foarte ușor și îți dă deja un sentiment de bine care te poartă cu energie spre următoarele lucruri de făcut. Exact. Și este ceva ce este în controlul nostru în fiecare zi. Este ceva care ne arată că, indiferent cum a mers ziua aceea, ne-am propus atâtea lucruri, poate am ars cafeaua, poate am ars pizza din cuptor, poate am făcut ceva, dar e foarte greu să nu-ți iasă făcutul patului. Ăla este un lucru pe care tu garantat l-ai făcut bine și atunci când tu ai nevoie, când ești obosit sau obosită și te întorci la tine și te pui în pat, patul este acolo pentru tine. Și este cadoul tău din trecut pentru tine din prezent. Ți-a plăcut? Uite, fii atent că tu deja ai răspuns acum am primit și o întrebare. Spuneți-ne, vă rog, un exemplu din viața voastră când v-ați simțit foarte eficienți, ceva memorabil, sau, de ce nu, pe care l-ați observat la altcineva îndeaproape și un exemplu la cealaltă extremă unde nu v-ați simțit deloc pe vreo cale a eficienței și ce ați învățat din asta. Da. Păi tu una ai răspunsul aia cu patul, cu făcutul patului de dimineață, care mi se aplică și mie în mod egal, deci nu e zi, oricât ar fi de viteză și de aglomerată în care să nu ating obiectivul ăsta dimineață. Dar eu m-aș duce mai degrabă pe cealaltă parte întrebării, unde și când nu am fost eficienți. Mi se pare că acolo au fost mai multe momentele decât momentele de eficiență. Pentru mine personal... E o întrebare foarte bună. Deci pentru mine personal, asta cu eficiența și la fel ca multe alte aspecte ale vieții mele, sunt mult mai mari eforturile depuse în zona de non-eficiență până când am ajuns să fiu eficient. E ca treaba aia cu antrenamentul pe care îl faci 99% și cu antrenarea greșelilor, supunerea în fața greșelilor, 99% din tot procesul și din tot efortul, ca să când ajungi la ultimul 1% care te împlinește și te duce la 100%, atingerea reușitei și transformarea întregii experiențe într-una valoroasă și cu sens pozitiv și util. Da. Și cred că așa ne poartă viața prin toate experiențele, până când ajungem să atingem eficiență și fericire și împlinire și toate cele. Da. Ok, păi, e o întrebare foarte bună și în cazul tău, trecutul este imutabil, adică nu ne ajută cu absolut deloc, nici în prezent, nici în viitor, să ne gândim, cât de mult timp am pierdut făcând asta. E un caz de celebrare faptul că am realizat și nu o mai facem.
pentru că uh, e- a fost o vorbă pe care am auzit-o de la un coleg de muncă la un moment dat, care mi-a plăcut. El e gamer și îi place foarte mult să se joace, dar la un moment dat pur și simplu era foarte confortabil și parcă peste noapte a decis să muncească mai mult, să învețe mai mult, să caute oportunități să se îmbunătățească, parcă peste noapte. Și a avut o realizare. Eu nu vreau să mai văd lucrurile că le pierd. Oportunități de muncă, oportunități de proiecte, oportunități sociale. Eu nu vreau să simt că pierd. Eu ori câștig, ori învăț. Eu ori câștig, ori învăț. Acestea sunt cele două opțiuni. Nu există să pierzi. Ce am pierdut? Am N-ai învățat. pierdut practic nimic. Nu, Exact. dar dacă ne gândim și mai, într-un mod și mai fundamental, noi nu deținem nimic ca să avem ce pierde. Un pic cam filozofic, dar înțeleg ce spui. Un pic Știi? cam filozofic, da. Venim goi pe pământul ăsta. Da. Și tot ce primim sub formă de credit, sub formă de chirie, cum ar fi. Păi Te dă în chirie spre a avea grijă de toate conținuturile respective. Știu, Alexandru Macedon, atunci când a murit, a lăsat ordin să-i se taie brațele ca să dovedească că el nu ia nimic cu el în viața de apoi. Știu, poate un pic cam macabru, dar chiar vreau să dau exemplu cu atunci când am fost foarte ineficient. Păi știi cum e, că pe modelul cum vrem să învățăm copiii, oferind exemplele, să oferim și exemple și de eficiență și de ineficiență, nu? În manifestarea noastră. Da. Un moment destul de lung de ineficiență a fost atunci când eram într-un proiect și aveam o echipă locală într-o țară, într-o tabără de refugiați și o echipă internațională. Și echipa internațională din care făceam parte, ajuta pe partea cu operațiunile, cu observarea proceselor, cu conducerea proiectelor și noi voiam să proiectăm, practic să ne proiectăm în afară, adică să nu mai fie nevoie de noi. Și nu ajunsesem încă în acel moment. Și odată cu pandemia, nu prea mai erau atâtea fonduri. Nu mai erau fonduri. Iar deci echipa internațională a fost desnădăjduită, practic nu mai erau bani pentru salariile noastre. Așa că două dintre cele 3 persoane, a fost a treia, s-au retras, practic, și-au luat vacanțe, că a fost o muncă foarte solicitantă, iar eu am decis să iau asupra mea și responsabilitățile mele și responsabilitățile lor și să caut fonduri în condițiile în care eu nu eram plătit. Și am făcut asta timp de 2 luni și jumătate, neplătit, și am primit ceva finanțări, dar nu erau îndeajuns de mari cât să ne asigură pe termen lung și după 2 luni și jumătate, după ce eu am consumat mult din rezervele noastre financiare, eu m-am gândit eu de ce mă încăpățânez atât, pentru că am observat că nu există atât de mult efort din partea conducerii, nu am creat în timpul ăsta restul operațional pe care le voiam, le-am diseminat, echipa locală are tot ce-i trebuie și eu deja am atins scopul înalt al poziției mele, să-i pregătesc să se descurce fără mine. Și pe lângă asta, eu nu atingeam scopul meu vis-a-vis de familia mea, să pot să contribui la bunăstarea familiei mele. Eu nu îl atingeam. Eu eram concentrat să fac ceea ce fac eficient, dar nu satisfăcea scopul mai înalt. Pentru tine. Exact. Și asta nu este. Exact. Și este o activitate ineficientă din perspectiva de ansamblu. Da, că în ansamblu, dacă tu ai fi o celulă din organismul respectiv, atâta timp cât tu nu ești bine și nu funcționezi și te distrugi, în final se distruge și organismul pe ansamblu. Exact.
Exact. Și am avut această realizare, recunosc după mult timp, și a presupus să mă debarasez de ego-ul meu, de încăpățânarea mea. Cum să nu găsesc eu finanțare? Eu fac asta de atâta timp, cum să nu fac eu asta? Dar a fost o nevoie să recunosc eu pentru ce fac acest lucru, mi-am atins scopul și nu mi-a atins scopul acolo, este timpul ca eu să caut în altă parte. Dar Mai avem o întrebare Ah, în continuarea cele de mai devreme. Dacă avem vreun truc, vreun instrument personal al conștientizării prin care să ne ținem singuri responsabili, un fel de alertă prin care să realizăm că mergem împotriva voinței proprii de a trăi și care să ne ajute să mergem eficient prin viață. Da, și o să fie din ce în ce mai ușor cu exercițiul. De ce fac acest lucru? Să ne întrebăm de ce. Întrebarea, ancorarea în sens. Exact, ancorarea în sens. De ce fac acest lucru? Pentru că depinde. Dacă noi ne vedem la televizor, de ce fac aceste lucruri? Ne trezim așa, am văzut 3 seriale pe Netflix. Zice eu, Una după alta. până la ancorarea în sens, înainte de asta ar trebui să fie crearea de sens. Păi, bineînțeles. Bineînțeles. De ce fac eu asta? Pentru ca să mă relaxez. Și ok, și de ce eu mă relaxez? Pentru că eu simt că merit să mă relaxez, am făcut acel lucru sau nu l-am făcut. Ok, nu l-am făcut, bun. Am timp, am energia, am mindset-ul să îl fac. Acum, da sau nu? Ok, nu îl am. Bun, am când se recuperează asta și eu îmi propun că o să fac asta. Da, ok. Sau dacă nu, este ok. Câteodată tot ce putem să facem este să ne ridicăm din pat și să mâncăm sau să ieșim afară. Câteodată este ok. Câteodată noi zicem, o să dau tot ce am mai bun. Tot ce am mai bun, Eugen, în tine, cu live-ul ăsta, cu orice, în proiectul meu, tot ce am mai bun. Uneori o să fie atât, alteori o să fie atât, alteori o să fie atât. Alteori o să fie atât. Și este ok, avem nevoie să ne acceptăm. Avem nevoie să ne acceptăm. Mie îmi place să îndrum lumea în general să-și identifice, să-și creeze scopul vieții. Da. Un scop. Nu contează, că știi, nu e unul stabil pentru toți sau bătut în cuie sau zici, e întrebarea aia filozofică. Care e scopul vieții? Nu e un răspuns anume. Fiecare își poate crea scopul vieții, este liber să și facă. Și e foarte important să facă treaba asta ca să-și poată înțelege acțiunile și mișcările, rostul pentru care își consumă energia. Poate să fie un scop al vieții. Pentru, știi, ce doresc eu să realizez, sunt de acord. Pot să fie multiple scopuri pe mai multe planuri, Da. pe plan familial, ziceam pe în așa. sensul Da. în ideea de a-și crea un sens, un cadru cu sens. Da. Ca acțiunile toate să aibă un sens, un rost Exact. bine Foarte conturat. eficient din partea ta. E foarte eficient din partea ta. Îmi place să cadrez esența. Da. Deci poate să fie pentru toată viața, poate să fie pe mai multe planuri, poate să fie un plan pentru luna aceasta, pentru anul acesta, atâta timp cât tu îți asumi că vei reveni asupra lui să creezi următorul pas sau să explorezi următorii pași. În momentul în care noi știm care este primul pas, așa trecem de orice pădure. Cum treci de pădure? Un pas pe rând. Un pas pe rând. Așa. George s-a cam făcut deja vreo oră și un sfert. Este Deci partea de o oră și un sfert din prima jumătate de oră a noastră. Am mai văzut și altele care au durat atâta, face parte din brand. Da. Ia uite pe Andreea cum a venit acolo cu pupicul. A căutat cel mai bun moment. Ne-a simțit. Hoață. Păi, Eugen, îți mulțumesc foarte mult. Mulțumesc foarte mult că m-ai primit. Mulțumim tuturor pentru că ne-ați fost alături. Mulțumim pentru întrebări. Mulțumim frumos și lui Dumnezeu pentru inspirație și ideile eficient organizate. Și să ne revedem data viitoare cu mult drag. Cea mai mare plăcere. Numai bine! Pa, v-am pupat, dragilor!